Încă de la începutul construcției mănăstirii Putna și până la sfârșitul vieții sale, Ștefan cel Mare a înzestrat ctitoria sa cu sate, vii, scutiri de taxe și dări, precum și obiecte de cult și podoabe. La 500 de metri de mănăstire, în cimitirul parohial al satului Putna, se află prima biserică voievodală de lemn atribuită lui Dragoș Vodă, descălecătorul Moldovei, din țara Maramureșului. În a doua jumătate a secolului al XIV-lea, aproximativ în anul 1352, Dragoș Vodă ridicase această bisericuță în satul Volovăț din nordul Moldovei. În anul 1468, în timpul construirii mănăstirii Putna, Ștefan cel Mare a adus biserica aici pentru a întregi un spațiu voievodal inițiat de el însuși. Construită din lemn în formă de navă dreptunghiulară, ea a fost mereu recondiționată pentru că lemnul nu ar fi rezistat vreme de 650 de ani în forma lui inițială. Icoanele de pe catapeteasmă sunt de factură bizantino-ascetă. Una dintre cele mai frumoase icoane și puțin întâlnite în biserici este această îmbrățișare sfântă a celor doi părinți ai Maicii Domnului, Ioachim și Ana. La aflarea veștii că este însărcinată, Ana a făgăduit lui Dumnezeu că pruncul născut va fi închinat templului. La 3 ani după nașterea Fecioarei Maria, ea a fost adusă la templu și lăsată să fie educată în credință și evlav.